Vrem să știm dacă te-a căutat vreodată vreun fost iubit după ce ați încheiat relația. Nu am primit-o cadou să se știe și să... Mi-am făcut o singură cadou de Sfântă Mărie. Ai vreo plăcere vinovată? În afară de noi. Uite, îți spun un lucru. Nu. Mi s-a oferit să pozez în Playboy și am refuzat. De ce? Crezi că ai fi o prezentatoare mai bună decât Bursucul? Stai să mă gândesc. Suntem diferiți din punctul ăsta de vedere. Nu prea le am cu sucurile. Nu beau acidulat, nu beau cafea, nu beau energizante, alcool foarte rar, adică un Sex pahar... Sex faci, Ana? Da. Și vreau să încheiem cu o întrebare care știu că o să fie dificilă pentru tine, Ana. Nu. No. Și... Fără să știu, fără să mă gândesc că m-aș putea sorta cu invitata noastră de astăzi, deși ținutele noastre ca și stil n-au nicio legătură, eu și Ana Barnowski suntem aproape la fel îmbrăcate. Bună, bine, Ana! Bună, bine te-am găsit, bine v-am găsit! Sărbună, Ana, el este optaflu, spun că îl cunoști, da? Pentru că el este multifuncțional în lumea televiziunii. Este practic un stâlp al televiziunii, cu el s-a început și cu el se va termina industria televiziunii. Pune pentru că, iată că ne-am mutat în online cu toții. Ce să facem? Ușor, ușor. Dacă toată lumea se uită la război, măcar în online să avem parte de ce ne dorim noi. Ana, dragă, astăzi te afli la un detector de minciuni. Ți se vor adresa întrebări. Am venit. Periculoase și mai puțin periculoase. Cele mai puțin periculoase sunt făcute de mine, cele extrem de periculoase de Octav. Tot timpul mă pui pe mine, mă. Deci cum apare o prezență deosebită? Cum să știm cine ia bătaie după. Da, exact. Și eu i-am făcut capul mare. Băi, o să vii să vezi că pune întrebări frumoase, că nu e, că și acum tu zici că da. El asta ca să convingă invitații, îți dai seama că folosește extrem de multe tertipuri mincinoase și le spune, bă, veniți că nu-i pe bune, veniți că întrebările sunt simple. Mâncare, băutură, hai alea. Hai să tragem o concluzie la final, exact, să vedem. Hai să vedem și hai să începem răspuns cu da sau nu, iar Octav va trage concluzie dacă tu ne minți sau nu ne minți. Asta e menționat ca și în emisiunea precedentă, că acest hanorac este foarte larg și nu sunt atât de grasă sau gravidă, pentru că, de regulă, cei ce mă urmăresc pentru diete s-ar putea să suspecteze anumite situații. Nu, eu mă gândeam altceva, nu mă pricep eu cu stilul, deși am lucrat și lucrez la emisiunea aia, dar, da, frate, eu nu știu cum ai zis tu că sunteți îmbrăcate la fel. Ca și culoare. Ca și culoare. Bă, nici culoarea aia, oi fi eu mai chior și bătrân, dar... De ce că... Mă uit la tine, mă uit la Ana. Ai văzut brandul de pe nu, saco? Nu, dar văd culoarea, văd altceva. Să știi că Arnacu s-a cumpărat din Harrods. Și a fost foarte scumpă, așa că nu mă pune tu aici pe mine la... Pe mine m-ai pierdut de la IDM, adică de acolo eu nu mai știu. De la Angro. Ți-a spus cineva vreodată că râsul tău este enervant? Da. Da, nu mint. Și în ce context? Cum ar putea să vină cineva să zică, bă, da, mă enervezi cu râsul tău? Am primit foarte multe mesaje că psâcâie la un moment dat. Este atât de subțire sunetul, nu știu cum să-i zic, încât deranjează. Și mamă ce enervant e, mamă ce voce are și la voce există o problemă. Chiar de Revelion am avut de spus niște glume. Și foarte multe dintre comentariile la acele glume erau legate de vocea mea. Mamă că ce voce are, Doamne că ce voce și așa mai departe. De ce cineva s-ar lua de... Mie mi se pare mult lipsitul râsului. Da, mie mi se pare... Eu chiar voiam să te întreb dacă tu cumva te prefaci. Nu. Ăsta a fost primul lucru pe care l-au crezut oamenii în momentul în care am apărut la TV acum 11 ani la Roata Norocului, că râsul meu este făcut pe calculator. Pe bune? Da. Majoritatea au crezut că dau play la un CD, la bandă, la ceva și că eu doar imit acel râs. Nu că e, nu atât de departe mă gândeam că te prefaci. Nu, no, nu. No. Gen. Nu. De multe ori îmi spun, da, hai, râzi. Da.
stați puțin, că nu pot să pocnesc din degete și să râd, că nu râd la comandă, voi nu râdeți la comandă, deci nu pot să bat din palme, hai râzi. Nu merge dar așa. Dar să râzi tot așa? Da. Când râd cu poftă, așa râd. Cer scuze, eu mai râd la comandă, că mai îmi spune Oana glume diverse și ea e șefa mea și mă fac ca să o glumă practic. Bună, zic, da, da, da. Te-ai simțit vreodată complexată din cauza râsului tău? Nu, niciodată. Nu. Zici adevărul, nu? Zici adevărul, da. Nu, niciodată. E corect. N-am o problemă, îmi place râsul meu, mai ales că sunt și foarte mulți oameni cărora le place râsul meu. Dar și chiar pe care, e amuzant. Pe care îi bine dispun. Da. Iar asta este o bucurie pentru mine. Super. Vrem să știm dacă te-a căutat vreodată vreun fost iubit după ce ați încheiat relația. Da. Da. Se întâmplă în prezent să te caute vreun fost iubit? Nu, în prezent s-au încheiat toate socotelile. Deci deocamdată nu. Ești, ești într-o relație acum, nu? Da. Da, tu erai, să zicem, într-o relație cu cineva și te suna fostul iubit, cum făceai? Îi mai răspundeai sau, nu știu, nu orice altă relație din viața ta erai și te suna un fost. Îi mai răspundeai sau cum făceai? Răspundeam la telefon, pentru că indiferent că am încheiat o relație, poate omul respectiv avea să-mi comunice ceva sau avea vreo problemă sau trebuia să lămurim vreo situație. Și sau te suna de un alt număr. De un alt număr, că era la bloc. Sau așa, da. Exact. Da, tu ești, da, bine. Hai că am treabă. Sau așa, da. Deci bun. Ai intervenții estetice? Da. Da. Putem ști ce anume? Sânii și nasul. Super. Nu se vede, eu n-am văzut. La nas chiar nu se observă nimic. Nu mi-am făcut foarte mult estetic, problema a fost mai mult medicală. Și am zis, am avut deviație de sept și începusem să fac în zona asta o mică cocoașă. Am zis că dacă tot trebuie să mă operez să scap de problemele medicale, hai să fac două într-una și să rezolv și problema estetică. Eu acum am aflat. Eu nu știam care. Păi nu, dar eu am avut și o deviație de sept, dar nu știam de cocoașă. Tu practic ai nasul, genul ăla de nas care cere pumni. Da. Și de ce? Pentru că practic nasul tău fiind puțin strâmb, da. Când mă uit la tine... Vrei să-l îndrepti. Gen dacă eu aș fi dușmanul tău da. Și te-aș vedea așa, aș zice, bă, ăsta oricum are nasul strâmb. Ce contează că îi mai dau acolo, știi? Nu, eu mă gândesc acum... Că puteam să cer și eu să-mi facă și estetică dacă tot m-a operat de sept. De unde să știu că... Puteai să-l mărești, Octav, să-l lungești. Să-i induc lumea în eroare după aia, că știu eu niște... Păi la ce mă... Și așa o induc în eroare. Dacă mai venești cu nasul atât, era. Vreau să știu dacă faci bani din Instagram. Da. Da. Putem ști așa o sumă lunar? Sau aproximativ, nu, nu mă întrețin din Instagram. Am început să fac bani din Instagram acum un an. Deci vă dați seama că nu pot să zic că produc extraordinar de mult. Dar din ce te întreții? Instagram. Din jobul pe care l-am. Muncesc, nu? Vin la muncă ca voi toți de altfel. Da. Noi nu, frate, noi nu muncim, tu nu înțelegi. Noi practic suntem milionari și facem asta din pură pasiune. Și să simțim valoarea banului. Avem ce face cu timpul nostru. Da. Noi... Noi practic. Ne dăm salarii mici ca să înțelegem cât de greu e să crești și să trăiești cu bani puțin și aia. Da, bine, așa ne să facem. Spun că este un loc de muncă propriu zis, că eu mă simt foarte bine la muncă, eu mă distrez practic la muncă de atâția ani subscriu. De zile. Și noi la fel. Și noi. Da. Ce venit lunar are o asistentă TV, o coprezentatoare, un influencer, un dansator? Sunt curioasă. Aproximativ. Unul din care se poate întreține. Doamne, deci nu vrea să ne spună. Păi nu, că nu vrea să ne spună, dar spun eu cam ce venit are. Tu ai cumva Evoc era ăla? Ce? Evoc era mașina sau ce era? Că am văzut eu sau ce era? Un Range, un ceva? Nu, sau... nu. Nu? Mă, oricum e scumpără mașina. Era al Andrei. Nu știu, deci era ceva scump oricum, că am văzut-o și pe ea venind așa. Deci bănuiesc că e bine. Deci are o mașină scumpă? Bă, scumpă, rău. Adică eu n-am două case. Ai? Nu chiar. Un Mercedes. Penthouse îmi făceam. Bă, penthouse. De banii. Ai înțeles? Nu chiar. Hai să nu exagerăm. Ca să nu mai zic. Firma de pe ea. Hainele astea, nu știu. L-am primit cadou. Deci
ca să... Așa zic și de la cine? Să se știe, de la iubitul meu. Oh, este Cristian Dior. Da. Trebuie să putem să spunem că suntem un online. Și avem toată voi. Lumea, când vorbesc și cu prietenii mei, la fel, toți spun că primez, mă. Bă, niciunul nu zice că are bani. Deci da, ea, asta, nu, mașina mi-am cumpărat o singură. Nu, aia, da. Nu am primit o cadou să se știe și să... Mi-am făcut o singură cadou de Sfântă Mărie. Ce frumos, felicitări. Da. Bravo, mulțumesc. Felicitări. Să ai drumul ușor cu ea. Doamne, ai vrea să ai incident. Propria emisiune TV? Da. Da? Da. Da. Adevărat. Ți-ai sacrificat viața privată pentru asta? Cred că mi-am sacrificat viața o lungă perioadă în care n-am avut Crăciun, n-am avut Paște, n-am avut Revelion, n-am avut nicio sărbătoare, pentru că toate sărbătorile le petreceam pe scenă, la concerte, da, pe drumuri și așa mai departe. Tu cred că mă înțelegi, da, cel mai bine. Deci da. Deci da. Dar ai vreun în gând, vreun gen de emisiune pe care ți-ai dori să-l prezinți sau nu știu, din care să faci parte în afară? Pe divertisment ceva, pentru clar, că sunt o persoană destul de zvăpăiată. Nu te-aș vedea prezentând o emisiune gen Iartă-mă sau Drama, nu știu cum. Toate că sunt foarte empatic, adică știu. Cred că aș plânge cot la cot cu invitații. Nu cred. Ba da, ba da, rău. Deci tu acum înseamnă că știrile actuale cred că plângi non-stop. Nu, dacă stau să mă uit doar la știri, aș plânge în continuu. Jur. Măi, Ana, ai vreo plăcere vinovată? În afară de noi. Nu, cu mine sigur n-are. Plăcere vinovată? La ce te referi mai ai exact? Ceva ce-ți place și, nu știu, ți-e interzis sau nu ai voie să faci? Sau... Gen mâncare, nu, nu știu... Mănânci brunchi? Orice? Da. Oricând, da, oricât? Da, da. Dar știu că mai bate în momentul ăsta. Mamă, vreau și da, eu să fiu. Vreau și eu să fiu. Mănânc orice, oricât, la orice oră. Nu, deci dacă tu ai noapte chef la două, poți să mănânci fast food? Da, și mănânc. Multă am... ciocolată. Nici pe noi la tine să ne uităm când faci tu lucrurile astea și noi, nu? Ce ai mâncat astăzi? Ce am mâncat astăzi? Somon? Brânză topită și jumătate de ciocolată. Deci ciocolată. Ai băut și suc? Nu, nu prea le am cu sucurile. Nu beau acidulat, nu beau cafea, nu beau energizante, alcool foarte rar, adică un sex pahar... Sex faci, Ana? Da, da. Uite. Acolo e... Băi, eu acum am dat seama. În sfârșit am realizat, deci eu nu pot să mănânc ce vreau. Nu că am 180 de ani. Pentru eu nu fac sex. Păi dacă eu nu mai știu, deci eu mai văd în cărțile de istorie despre sex. Băi, Octav. Să mor. Acum am dat seama. Deci dacă mă ajută cineva că eu vreau să sunt pe definire, eu acum sunt... Bine, nu Octav, ca... nu interesează absolut nimeni că tu ești pe definire. Așa, așa. Cu siguranță îi interesează dacă primești propuneri indecente pe Instagram de la bărbați. Da. Da, primesc foarte multe cereri în căsătorie pe Instagram de la bărbați. Dar da, vreau deci să știu, deci da, zis corect, da, da, practic da, e adevărul, dar vreau să-mi spui, Ana, dacă ți s-a întâmplat să ți se propună, tu fiind dansatoare, să filmezi clipuri de ochiate. Stai să mă gândesc. Clipuri de nu, pentru că și spun de ce. Clipurile care sunt filmate la noi, în general scenariile nu sunt făcute de așa natură încât să fie XXX, să spun așa. Deci nu, nu, n-am primit oferte să fac. Dar dacă ți s-ar propune, nu știu, pentru o sumă de bani, să vină cineva să zică un bărbat: băi, uite, îmi place foarte mult de tine cum arăți, ești superbă, ai un corp foarte mișto și aș vrea să-ți ofer suma de bani mare, să zicem 40.000 de euro, și aș vrea să te filmezi goală, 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 doar pentru mine. Ai accepta? Nu. Bă, nu știu aici ce să zic. Uite, îți spun un lucru. Mi s-a oferit să pozez în Playboy și am refuzat. De ce? Că n-am... Nu, nu tu trebuia să spui asta. Eu... De ce? De ce ai refuzat? N-am... Dar te rog eu. S-a părut că nu este cazul.
n-am crezut că este, cel puțin la vremea respectivă, nu mi s-a părut o formă bună de a mă promova. Dar acum? Am zis că pot să fac lucrurile altfel. Cum dar de acum altfel le-am altfel? Făcut. Te-ai schimbat părerea acum dacă ar mai veni ofertă? Nu cred. Nu? Nu. Nu. Nu, n-aș putea să stau așa, știi? N-aș putea. Băi, găsesc ei acum. Octav ar sta pentru imediat. Nu, da. Este o mică, o scurtă remarcă. Ea când lasă cartonașul jos, se știe de rău. Încep să-i meargă rotițele. Deci de acum s-a terminat cu întrebările, ce se ne gândeam noi că o să fie, că nu știu ce cuminți. De acum credeam că uite. Urmează. Uite-o. Ceva puternic. Uite-o. Vreau să ne spui dacă ai fost sau dacă ți s-a propus să dansezi în clipuri de manele. Da. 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 Și ai dansat? Nu. De ce? Exact. Pentru că mergeam pe un alt gen de muzică. Până acum un an, doi sau de cât timp au apărut trapanelele, manelele nu erau atât de, nu știu, nu neapărat populare la noi, că au fost tot timpul. Toată lumea la petrecere ascultă manele, indiferent că spun eu, n-ascult manele. Dar n-am considerat că este un gen pe care să merg. Dar și dacă ți-ar fi oferit bancă din asta, se câștigă foarte mulți bani, mulți, nu te-ar bine. Fi tras? Ba da, nu cred că aș fi refuzat. Corect. Are și un dans elaborat la manele, am văzut că e mai pe... Doar așa, mai pe, nu știu, adică nu prea te solicită prea, da. Mult, știi, să... La asta mă gândeam eu. Și să revenim la relație. Ai spus că ești într-o relație acum și vreau să știu dacă verifici telefonul iubitului tău. Nu. Spui asta doar pentru că s-ar putea uita el la noi și nu vrei să afle sau chiar nu-l verifici? Aminți? Nu, chiar nu-l verific. Deci uite așa, cred că e niciodată? Când apare... Am și nici el pe al meu. Nu avem o problemă să ne lăsăm telefoanele în casă unul lângă celălalt și așa mai departe, dar nu am fost tentați niciodată să ne verificăm telefoanele. De cât timp știți împreună? Aproximativ un an. Mulți înainte. E timp, s-a liniștit, că acum e lapte și miere. Practic ai încredere în el foarte multă și în tine, nu? Da. Mi-am recăpătat încrederea. Cum în adică mine? Ți-ai recăpătat încrederea? De ce? De ce ți-ai pierdut-o? Ai fost înșelată? Da. Băi. Rev, că eu mă gândeam cum de retard să... Știu, adică... Da, eu da, să știu dacă așa, o femeie ca tine este înșelată. Atunci ce speranță ar trebui să le dăm femeilor care nu arată, din păcate, atât de bine ca tine? Sincer, nu cred că aspectul fizic este... cum să motivul. Spun? Motivul. Nu neapărat motivul. Nu cred că aspectul fizic este... un atu. Nu. Este direcția după care să ne luăm în... în treaba asta cu înșelatul. Pentru că... Este vorba, iartă-mă, de relația aceea pe care a avut-o cu băiatul acela mai mulți ani? Da. Cu care știu că lucrați împreună. Da. Da, dar trece, mă, că și cu atracția probabil fizică la un dat trece, că de-aia se spune că mintea e... Vreau să știu e... cum ai aflat că ești înșelat. Dacă vrei să ne spui că nu evident. E vreo... Da, adică nu o e... să păstrez pentru tine, eu doar sunt curioasă și vreau să aflu. Nu, dar dacă ai putea să faci ceva, un film picant, adică... Și dacă te-a să ne și spui cum adică să aflăm... Da, adică ceva, o urmărire, o treabă, o chestie, că adică nu să ne spui, bă, l-am prins... Poți împărtăși cu fetele care ne urmăresc? Nu dau din casă în privința asta cum am aflat toate lucrurile. Ideea e că am început să bănuiesc, după care am început să mă interesez, după care am fost și contactată de anumite domnișoare. Nu cred. Ba da, în care mi-au spus el este? Da, el este. Opa! Stai o secundă, tu ești persoană publică. Da. Adică e foarte simplu să te repereze cineva, adică iubitul tău nu se gândea că poate cineva va ajunge să-ți spună?
se pare că a avut foarte mare încredere în... Pentru că, uite, spre exemplu, dacă și în ceea ce voi deți într-o relație, da? Și tu o înșeli pe ea cu mine. Eu cu siguranță voi vorbi cu o prietenă. Băi, știi cu cine am ieșit aseară? Cu iubitul Anei Barnoschi, de la televizor. Da. Prietena mea sigur va vorbi cu altcineva și uite, așa, foarte ușor s-ar putea afla. Exact. Mai ales că, exact, apar la televizor. M-am învârtit și în lumea dansului, cu artiști, cu... concerte, evenimente unde toată lumea, foarte mulți exact. Oameni. Cu toată lumea. Ce ți-a spus când l-ai confruntat și când i-ai arătat adevărul că ai aflat? Nu e adevărat, cum? Spune cineva altceva cu serios. Sunt persoane care zic, da, așa e. Deci n-are cunoscut. Nu cred că există un bărbat care în momentul în care îl confrunți și îi spui ai făcut aia să zică da, așa e. Nu cred că există, sincer. Toți no, bine, spun că sunt nevinovați, bineînțeles nu? Că da, s-a negat. Și a încercat, adică să continue relația cu tine ca și cum da, chiar tu adevărat. Ești o nebună asta, și... Asta e că în general se încearcă să par tot tu persoana... Exact cum ai zis tu, nebună. Dar pleca nebună. Mult de acasă, dispărea mult de acasă. Cum se întâmplă într-o relație când cineva, nu știu, plecam și eu la concerte. Păi da, eu nu știu... Tu erai mult pe drumuri. Eram și mult pe drumuri. Într-o relație mă gândesc că vă știți programul, mă, să mor eu, că eu știu și eu cum asta. Deci nu mai e loc de întors, adică când ești de capul tău, jur, te mai apreci la o bere cu băieții, nu te ceartă nimeni. Bă, da, când ești într-o relație, eu știu că la ora de asta termina aia, la ora da, de da, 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 face aia, adică da, da, mai merge să... Probabil și lipsa și nopți de acasă. Da, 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 mai când ales dacă aveam concerte în afară, iar cu Fly Project aveam foarte multe concerte în afară, plecam de 3 zile, 4 zile. Unde tu nu puteai să stai să suni, să vezi tot timpul, dar ce faci, pe da, unde internet ești. Da, foarte mult. Da, asta e. Are logică, adică, da. Și pur și simplu v-ați despărțit sau ai încercat să-i mai dea o șansă după ce... Nu. N-a mai existat. Direct la revedere, nu? Când am zis stop, a fost stop. Ai suferit, Ana? Da. Da, dar nu atât de mult în momentul în care am pus stop, cât mai mult pe parcursul relației. Când ai aflat probabil de... Da, când am aflat, plus că relația a început să scârție de o bună perioadă de timp. Ajunsese să fie toxică. Și de ce... stai... Că și ca să înțelegeți un lucru, în momentul în care am aflat, n-am fost genul de femeie care să înceapă să se crizeze, ai făcut, ai drept, ai nu știu ce. Am ținut pentru mine. Nu pot să cred că ai ținut pentru tine. Da, am ținut pentru mine, am mers mai departe ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, până m-am convins de toate lucrurile. Până n-am avut certitudinea 100% de tot ce se întâmpla, n-am... Deci eu n-aș fi putut nici măcar o oră. Ce, nu te știu. Păi, dar era deja, el murea din timp ce te duceai spre el, cumva murea săracul. Adică eu cred că nu mai avea cum să respire la un dat, făceai moșmoandei, băgai de alea. Cred. Și să ne ducem într-o zonă mai happy, pentru că... Să întreb o chestie, te rog. Ai zis că ți-ai recâștigat încrederea în tine. Atunci ți-ai pierdut încrederea în tine în momentul ăsta când a fost cu relația? Orice femeie cred că și-o pierde. Pierdusem încrederea în mine pe parcursul anilor. Nu neapărat în momentul acela. Dar de ce o femeie atât de frumoasă? De ce o femeie talentată, deșteaptă, ca tine, amuzantă? De ce își poate pierde încrederea în ea? Mi se pare absolut incredibil. La ce te referi? Că nu mai avem credere? Că ce? Că nu mai ești frumoasă? Că nu mai ești dorită? Sau nu știu, nu înțeleg. Ajuns să-ți pierzi încrederea în momentul în care tu dai totul pentru un om, iar omul respectiv efectiv, nu pot să spun te calcă în picioare, dar cumva nu apreciază absolut nimic din lucrurile pe care le faci pentru el. M-am prins.
Să trecem într-un subiect mai vesel, ești într-o nouă relație, ești cu un băiat, ești fericită, să sperăm. Foarte. Doamne ajută, ne bucurăm pentru tine și vin acum câteva întrebări. Și zi-o pe aia. Și zi-ne cu ce primești pe Instagram. Și Nu. Cum face față la faptul că tu ești celebră? Este iubitul tău actual gelos? Nu. Nu e. Nu este gelos. Nu este. Este iubitul tău genul de iubit care vrea să stai foarte mult cu el sau acceptă faptul că ești toată ziua la televiziune, etc., etc.? Nu are absolut nicio problemă cu faptul că sunt toată ziua la televiziune. Chiar mă încurajează, este lângă mine de fiecare dată, mă susține în ceea ce fac, îi place. Cu ce se ocupă? Are anumite business-uri. Deci e bogat. Da, n-am mințit, adică e adevărat. Nu, dar n-am mințit. E bogat, Oana, știu că tu deja rotițele. Normal, uite. Vedem și noi ce cadou ți-a făcut. Eu am văzut, adică... Observăm că are un potențial financiar interesant. Ce vârstă are iubitul tău? 28. Mulțumesc, e mai mic decât ea. Mic decât ea. Eu, bă, golanii de... La la mai tânăr. Bă, n-ai mă cum. La mai tânăr ca să-l înveți tu carte de el, nu el pe tine. Nu cred că este caz. A luat, i-a zis, stai că mi-au tineret acum. Dă ea școala vieții, nu? Exact. Celălalt ce vârstă avea? 26. Deci îi plac mai mici. Anei. Iar mi-a crezut un mit. Iar am fost pe... Pot să spun că... Plac, dar și de ce? Cred pentru că ea este foarte copilăroasă și cred că eu oricum nu-ți dau vârsta pe care tu o ai. Mulțumesc. Și mi se pare foarte tare chestia asta. Deci tu chiar ești ca o puștoaică. Și este un mare compliment. Așa să fim și peste 10 ani. Noi nu spunem oricum de vârstă și despre asta, dar problema, eu nu înțeleg asta. Vârsta pe frate, vârsta pe care ai când ai 75, nu știu, când deja ești la pensie, poți să mai ești ca o vârstă. Nu, îi făceam un compliment pentru că este o fată foarte frumoasă, care nu arată de vârsta pe care o are, nu spunem vârsta, dar arată impecabil. Cu 10 ani mai puțin și mi se pare super tare chestia asta, mai ales dacă te-am văzut și nemachiată pe Insta și mi se pare că gen parte 15-16 ani. Mulțumesc. Și Oana, mănâncă ce vrea când vrea. Pentru asta o să o nimicim după ce se termine. Tu nu pleci de aici. Tu nu pleci de aici. Nu, eu spun. Știi cât de greu să este? Avem cablurile astea cu astea. Te vom sugruma de vreo și vom spune zi cum mănânci. Vom începe cu mine. Dacă foarte multe femei mă urăsc pentru treaba asta. Da. Da, și bărbați, cred că mai suntem unii care zicem, bă, aș mânca și o ciocolată, dar... Hai, las-o pentru săptămâna viitoare. Crezi că ai fi o prezentatoare mai bună decât Bursucu? Nu cred că putem să ne comparăm. Dacă e să spun așa, da, zi, da, nu minte. Dar nu cred că ne putem compara. Suntem diferiți din punctul ăsta de vedere. El a muncit foarte mult să ajungă unde este, pentru asta îl felicit. Chiar am muncit mult, lucrăm de câțiva ani buni împreună și știu ce... Dar a fost vreodată între tine și Bursucu ceva mai mult decât prietenie? Sau, nu știu, a fost vreodată între voi atracție sau... Nu. Asta să știi, nu de la mine. Bursucu nu. Ia. Știu că acum e într-o relație, dar mă refer înainte când era singur sau ceva. El e într-o relație de foarte mulți ani. De foarte mulți ani. Știu, mă gândeam dacă el era singur, tu o fată foarte frumoasă. El este într-o relație de foarte mulți ani. Plus că ea avea treabă, mă, cu situația de acolo, că ea făcea, nu e bine, dar nu vrei să-ți fac mâncă, e ca mâncarea, că am zis-o, ca să ne tai. Că nu-mi place aia, că ce te-ai îmbrăcat așa. Ea era ocupată cu... Și vreau să încheiem cu o întrebare care știu că o să fie dificilă pentru tine, Ana. Și vreau să ne răspund sincer, pentru că la noi aici căutăm sinceritate. Și tare mult îmi doresc ca în următoarea emisiune pe care vom filma camera să nu mai fie atât de jos, pentru că mi se observă gușa. Nu-ți fă griji, nicio problemă, nu mai dați nicio cameră pe ea, toate camerele să fie pe mine. Întrebarea sună așa. Dacă ar trebui să ai o relație sexuală cu mine sau cu Octav. Așa. Dar. Bă, dar în fiecare zi vine cu altul. Dar, atenție mare. Nu. Noi am fi noi trei. Așa. Doar noi trei într-o casă. Așa. Și doar trebuie să ai o relație sexuală obligatoriu cu unul dintre noi, pentru că asta ne-ar salva viața. Așa. Mie sau lui Octav. Așa. Cui ai alege să-i salvezi viața? Printr-o noapte petrecută împreună.
Adică dacă te-aș alege pe tine sau pe el? Da. Te-aș alege pe tine. Deci... Bă, deci numai moarte, chin, numai de alea, bă, nimic, bă, nici măcar într-un film, într-o ipoteză să fie și să zică, da, mă, cu Octav, că, bă, nimic, nici așa. Deci tu zici, nici de milă. Deci, practic, Octav, din nou, da. S-a dus naiba viața. S-a dus naiba viața mea. Eu mai vreau să spun că primesc și pomeni și altceva decât primește colivă. Primește oameni da. Buni și colivă, primește și aș coroane. Aș primi și alte lucruri de până pomană. Până una alta, Ana, îți mulțumim chiar pentru sinceritate. Îți mulțumim pentru că ai fost deschisă. Mulțumesc ești și eu pentru ești un exemplu invitație. De curaj și de bun simț și de educație. Față de noi, cel puțin, că nu suntem deloc. Eu mulțumesc. Nu mai sunt oricum. Am această foaie cu întrebări pe care eu o voi înghiți pentru că Octav îmi strică întotdeauna toate plăcerile. Până una alta, până când eu voi mânca această foaie, o să vă rog tare mult să ne urmăriți și pe Instagram și pe YouTube și pe unde mai puteți, pentru că gata, s-a terminat emisiunea de astăzi. Mulțumim, Ana. O zi bună. Mulțumesc. Pe mine m-a omorât oricum eu-s mort, că n-a vrut cu mine, tot cu da. Tine. Mă să mor. Gustă și tu să vezi ce întrebări ai făcut. Gustă și tu să vezi ce.